Salutare la toată lumea, eu sunt Ovi și astăzi o să mâncăm niște KFC după o lungă perioadă de timp în care nu ne-am mai văzut și ținând cont că mi este foarte foame, o să trecem repede peste această perioadă introductivă și o să vă arăt ce mi-am luat. Avem cartofi cu chicken wings, avem aici hot wings, ca la început, cu cola și ketchup. Așa, haideți să ne apucăm să mâncăm. Să mai lăsăm în discuțiile acestea. Mi-a de foame și n-am mai mâncat de mult KFC și nu am mai filmat de mult. Eu în timpul ăsta am mai gătit, dar nu am mai avut cameră, n-am mai avut cum să fac videoclipuri. A fost și o perioadă mai aiurea. Dar acum suntem din nou la masă împreună. Așa că haideți să gustăm din acest hot wings pe care l-am pregătit pentru voi. Poftă mare. Și ketchup aici, cu aripioare. Da, acum că m-am calmat cu foamea, voiam să vă spun, să vă întreb de fapt ce mai faceți, cum o mai duceți, să-mi scrieți în secțiunea de comentarii ce ați vrea să gătesc sau să mănânc, pentru că am o foame așa de lup în mine și vine să mănânc aripioară în ketchup. Cea mai bună combinație hot wings cu ketchup. Mie nu-mi plac copănelele de la KFC alea. Oh. Sincer, KFC-ul ăsta e când am mai mâncat, parcă e un pic mai dulce. Parcă e un pic mai dulce, parcă nu mai de iute. Dar e bun. Am mai vrut să fac o groază de clipuri, idei pe care le-am... Adică nu le-am abandonat, că până la urmă le-am făcut. Aripioare de pui cu sos de sweet chili care au ieșit senzaționale. Fel și fel de paste și de creații. Da, tot la KFC ajungem pentru că e bun. Dumnezeu să dea sănătate la colonel. Am cât de bun e KFC-ul ăsta. Sper să vă placă și vouă celor de acasă care vă uitați. Minut.
Toată schema asta de aici a costat undeva pe la 30-40 de lei, nu mai știu sigur. Dar foarte bun oricum și mai mult decât ar putea să mănânce o persoană normală, dar eu mi-e foame. Și pentru că mănânc cu poftă, că n-am mai mâncat de mult, o să le mănânc pe toate. Ce e asta? KFC? Ce e asta? Nu știu ce e asta. Ketchup-ul ăsta e absolut schimbat. Era mai bun ketchup-ul de dinainte. Dacă zici că mănânc din ăla de la Proxy. Și ce mai faceți? Cum vă mai este ziua? Iarăși, mă, KFC, ce e asta, mă? Ce le faceți la pui, mă? Ce e asta? Sau chestia asta nu cred că e comestibilă, e... Ce se întâmplă? De ce îmi dați disrespect? Pentru că eu sunt un client fidel de al vostru și voi... Vă lăsați așa clienții fideli să plece? Cartofii ăștia sunt cam la fel de cartonici ca de fiecare dată. Sucul la fel de diluat. Aripioarele la fel de bune. Băieți, suntem cam pe final, că nu prea mai pot, dar mai am 2 aripioare și nu le las pe aici, nu las puterea în farfurie. Pardon! Mai am 2 aripioare, băieți, am mâncat 15 aripioare. Suntem pe drumul cel bun. Ai 15 aripioare în 13 minute? Da. Slăbuț. Se putea și mai bine decât 15 aripioare în 13 minute, dar sunt serios că e un timp bun, ok. Nu o să mai iau niciodată ketchup de la KFC. Să știți KFC că ați dat în bară cu chestia asta, nu înțeleg. Când ați schimbat ketchup-ul și de ce ați face asta? Pentru că era unul dintre cele mai bune iteme ale voastre în meniu. Cam nu mai e frate. Dar avem usturoi, în schimb. Și mai avem o aripioară pe care o să o mănânc cu greu, dar o să o mănânc, vă promit. Ultima aripioară. Aici puteți vedea ultima aripioară în sos de usturoi, pentru că KFC a dat greș cu sosul de ketchup. Nu mă înțeleg de ce, aștept o scrisoare de iertare de la KFC pentru că mi-a zănit sentimentele foarte rău. Vă cer scuze, vă iertați, vă scuzați, nu știu ce faceți, dar aduceți înapoi ketchup-ul de la KFC. Am niște sare aici pentru cartofii ăștia, că sunt cam lipsiți de gust.
Mai am aici cartofi, nu o să vă țin cu mine mâncând toți cartofii ăștia. O să trecem la partea în care nu se mai pot deja, o să explodez și care o să vă spun la revedere, însă până atunci să faceți înapoi ketchup-ul de la KFC. Nu prea mai are Dumnezeu, acum combinația asta e Hot Wings cu ketchup. Ținut ketchup-ul din nașpa, s-a schimbat. Da. Așa că o să ne vedem după ce o să mănânc cartofii și mai revin cu un update. Am terminat toți cartofii. Mai pot. Greu. Foarte bună oasa, n-am cum să mint, adică e KFC până la urmă. Da, au schimbat ketchup-ul. Foarte dezamăgitor, sincer, n-am mai mâncat de mult timp la KFC, n-am mai filmat de mult timp un clip. Și vreau să filmez și eu un clip și ketchup-ul nu mai e la fel. Și nu știu, cam atât am avut pentru ziua de azi. Sper că v-ați bucurat să vă uitați la acest videoclip și că v-a distrat. Așa cât de puțin am putut și eu să vă distrez, să vă fac ziua mai bună. Pentru că pe vremea asta e un pic cam dezamăgitor. Acest KFC care a intrat cam forțat, sincer, mie niciodată nu mi-a intrat forțat KFC-ul, dar acum, da? Până data viitoare să aveți grijă de voi și să mâncați bine și v-am pupat, pa, pa!